Cum va fi vremea în continuare în toată țara? Trebuie să aflăm chiar acum. Viviana este alături de noi. Viviana, bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața și bun găsit! În continuare mai vorbim despre ceva ploi în zonele vestice și sudvestice, dar în restul teritoriului e vreme chiar frumoasă și temperaturi mult mai ridicate decât în mod obișnuit pentru această dată, iar de mâine promit că scăpăm de ploi. Poate doar izolat să mai cadă 2-3 stropi de ploaie. În acest moment, cerul prezintă înorări în sud-vestul teritoriului, în centru, dar și în zona Carpaților meridional și de curbură. Vântul suflă slab până la moderat, iar la ora 5 se înregistrau temperaturi cuprinse între 9 grade în Miercurea Ciuc și 20 de grade în Moldova Nouă. 16 grade în capitală, în Craiova 17 grade, iar în Suceava 12 grade. Astăzi ne așteaptă o vreme extrem de frumoasă și cu temperaturi mult mai ridicate decât în mod obișnuit pentru această perioadă, cei drept vor mai fi averse cu descărcări electrice și intensificări ale vântului în regiunile vestice și sudvestice. Vedem rapid ce se întâmplă cu vremea în fiecare regiune a teritoriului. Astăzi ne așteptăm la o vreme perfectă în Muntenia, pentru că vom avea parte și de soare, nu mai e rost de ploaie, iar temperaturile vor fi foarte ridicate, până la 29 de grade în capitală, 28 de grade în Giurgiu, 27 de grade se vor înregistra la amiază în Călăraș și Slobozia, iar în Târgoviște și Pitești, cam 24-25 de grade. Nu putem spune același lucru și despre zona Olteniei, pentru că aici vom avea parte de o vreme instabilă, caracterizată de tunete, fulgere, averse pe tot parcursul zilei, și temperaturii de până la 25 de grade în Slatina, Craiova, 26 de grade în Râmnicu-Vâlcea, iar în Drobeta, Turnu-Severin se vor înregistra 27 de grade. Despre ploi, ceva mai însemnate cantitativ, vorbim și în Banat, pentru că ploile vor avea un caracter torențial și se vor strânge cantități de apă mai importante. 26 de grade în Reșița, 28 de grade în Lugoj, iar în Timișoara, la amiază, se vor înregistra 29 de grade. Și în Crișana, astăzi, vreme instabilă, vreme mohorâtă, cu ploi, tunete, fulgere, un vânt mai activ. Chiar și așa, temperaturile sunt ridicate, până la 28 de grade în Arad, iar în Oradea se vor înregistra 29 de grade. Vreme frumoasă astăzi în Maramureș, avem parte și de soare, poate și de ceva nori, însă cu siguranță de o vreme extrem de caldă. Cam toată regiunea va fi caracterizată de valori termice ce vor ajunge până la 29 de grade. Și în Transilvania este cald, este frumos, vor mai fi ceva ploi în sud-vestul regiunii, în rest temperaturi ridicate, 25 de grade Miercurea Ciuc și în Sfântul Gheorghe, 26 de grade în Sibiu, 29 de grade se vor înregistra în Târgu Mureș, iar în Alba Iulia va fi cel mai bine din punct de vedere termic, 30 de grade. Vreme frumoasă și în Moldova, vremea ține cu noi pentru că avem parte de soare și maxime ale zilei ce vor ajunge la 25 de grade în Suceava, 26 în Piatra Neamț, ne așteptăm la 28 de grade în Focșani și în Bacău, în timp ce în Iași astăzi vom avea parte de 27 de grade și în Dobrogea vreme frumoasă și aici nu mai vorbim despre condiții de ploaie, 24 de grade în Constanța, în Sulina cu 2 grade mai puțin, în timp ce în restul regiunii vom avea valori termice ce vor ajunge până la 26 de grade. În capitală, de asemenea, vreme frumoasă, 29 de grade, de mâine se încălzește treptat, avem parte de soare din plin și nu mai vorbim despre ploi, poate poi mâine vor mai fi ceva norări trecătoare, însă condițiile de ploaie vor fi reduse. Cu mai multe detalii revin puțin mai târziu, Olivia, Valentin.